Astăzi vom vorbi despre personalitate, despre temperament, caracter, aptitudini și inteligență ca aptitudinea generală. Cum spunea Mircea Eliade, personalitatea se păstrează prin afirmarea și reafirmarea acelorași opinii în medii similare, în împrejurări similare. Ce este personalitatea? Personalitatea este organizarea unică a însușirilor psihice și fizice care permite adaptarea originală la mediu și face posibilă previziunea asupra comportamentului viitor. Personalitatea depinde de două trăsături: particularizarea, fiecare este unic, fiecare are un anumit set de trăsături, aptitudini, sentimente, un mod de a fi și de a acționa, și de durabilitate, măsura în care aceste trăsături, care ne personalizează, durează în timp și sunt constante ale vieții fiecăruia. Încă de la început, cercetătorii și-au pus problema dezvoltării personalității. Cum se dezvoltă personalitatea umană? Care sunt trăsăturile personalității umane? În prezent, comunitatea științifică este de acord că personalitatea este un sistem multidimensional care se dezvoltă pe baza a trei dimensiuni: biologică, referitoare la factorii ereditari înnăscuți, socioculturală, referitoare la factorii sociali și de mediu, și dimensiunea psihologică, la intersecția nativului cu dobânditul. În ceea ce privește trăsăturile de personalitate, aici ideile sunt mult mai multe. Gordon Allport a sintetizat trăsăturile de personalitate, ajungând la concluzia că fiecare dintre noi are 1-2 trăsături cardinale, 10-15 trăsături principale și numeroase alte trăsături secundare. Raymond Cattell, pe de altă parte, consideră că manifestările psihocomportamentale se reduc la 16 perechi de trăsături opuse, niște factori comuni specifici fiecăruia în diverse ponderi. Iar ultimul, dar nu cel din urmă, Hans Eysenck, a teoretizat faptul că personalitatea poate fi descrisă prin gradul de introvertire și cel de nervozism. Vă amintiți că de la început am spus că psihologia studiază sistemul psihic uman. Dacă la început am vorbit despre interacțiunea fenomenelor și proceselor psihice, senzații, percepții, reprezentări, limbaj, motivație, imaginație, voință, atenție, acum ne gândim la sistemul psihic uman ca și format din temperament, caracter, aptitudini și inteligență. Modul în care toate acestea sunt combinate unic în fiecare dintre noi formează personalitatea noastră. O să le studiem pe rând. Temperamentul se referă la felul de a fi, la firea omului. Psihologic vorbind, definim temperamentul ca și dimensiunea dinamico-energetică a personalității care se exprimă cel mai pregnant în conduită. Dinamica, cât de iute, lent, mobil, rigid este fiecare, și energetic, câtă energie avem, cât de rezistenți suntem, cât de slabi, cât de liniștiți sau cât de explozivi. Când vorbim de temperament, ne referim la trăsăturile dobândite preponderent ereditar, da? Cele înnăscute, reactivitatea la stimuli fizici, psihici, emoționali, forța și rapiditatea răspunsurilor, dispoziția afectivă persistentă a unei persoane. Se presupune că temperamentul nu se schimbă prea mult de-a lungul vieții, dar totuși vorbim despre o evoluție a trăsăturilor de temperament prin influențele pe care personalitatea le suferă de-a lungul vieții fiecăruia. Preocuparea pentru identificarea tipurilor de temperament datează încă din antichitate. Hipocrate a fost primul care a definit 4 tipuri de temperamente, nume care au rămas și în prezent utilizate: coleric, sangvinic, flegmatic și melancolic. Dacă pe vremea lui Hipocrate el atribuia alte trăsături acestora, în ziua de astăzi definim totuși o personalitate colerică ca fiind energică, impulsivă, inegală în manifestări și, în general, o personalitate dominantă. Cei sangvinici sunt de obicei vioi, veseli, optimiști, se adaptează cu ușurință la diversele situații, sunt firi active, cu trăiri afective intense, dar totuși sentimente superficiale și instabile. Flegmaticii sunt cei calmi, liniștiți, imperturbabili, cugetați în tot ceea ce fac, au o putere de muncă deosebită și sunt foarte tenace, meticuloși în ceea ce întreprind.
iar cei melancolici se consideră că sunt mai puțin rezistenți la eforturi îndelungate, un pic închiși în sine și cu oareșcare dificultăți de adaptare socială. În psihologia actuală, principalele tipuri de temperament sunt cele considerate ca fiind dezvoltate de Jung și Eysenck. În primul rând, Carl Jung a făcut diferențierea între extraverți și introverți. Cei extraverți sau extrovertiții sunt firi deschise, sociabile, comunicative, optimiste, senine, vorbărețe, binevoitoare, care se înțeleg bine și sau se ceartă cu cei din jur, dar rămân în relații bune cu ei. Pe de altă parte, introverții sunt firi închise, mai greu de pătruns, uneori timizi, mai puțin comunicativi, înclinați spre reverie și ceva mai greu adaptabili. Cealaltă clasificare, făcută de Hans Eysenck, adaugă dimensiunea de nervozism sau nevrozism, care se referă la stabilitatea sau instabilitatea emoțională a unei persoane. Astfel se obțin 4 tipuri: extravert stabil, extravert instabil, introvert stabil și introvert instabil. Mai exact, se poate constata că de la stabil la instabil și de la introvert la extrovert, cele 4 tipuri temperamentale reies foarte clar: colericul, sangvinicul, flegmaticul și melancolic, fiecare cu trăsăturile care îl caracterizează. Concluzionând despre temperament, trebuie să reținem 4 mari lucruri. Temperamentele sunt neutre din punct de vedere valoric, nu putem spune că cineva este bun sau rău din punct de vedere al temperamentului, ci fiecare are aspecte pozitive sau negative. Sunt înnăscute și foarte greu de modificat, dar totuși pot fi compensate prin dezvoltarea la nivelul caracterului a unor însușiri care să suplinească anumite aspecte negative. Temperamentele nu sunt pure, se găsesc adesea nuanțe temperamentale, amestecuri, da? Nimeni nu este 100% coleric sau 100% flegmatic, da? Cu toții avem anumite procente și, mai ales, temperamentele sunt educabile, pot fi modelate anumite aspecte negative prin voință, exercițiu și diverse mijloace educaționale, astfel că permanent ne putem îmbunătăți. Metoda principală pentru a ne îmbunătăți este a ști de unde pornim. O bună soluție sunt testele de personalitate, totuși și acestea au anumite limite. Vă rog, urmăriți filmulețul următor. In 1942, a mother-daughter duo, Catherine Cook Briggs and Isabel Briggs Myers, developed a questionnaire that classified people's personalities into 16 types. Called the Myers-Briggs Type Indicator, or MBTI, it would go on to become one of the world's most widely used personality tests. Today, personality testing is a multi-billion-dollar industry used by individuals, schools, and companies. But none of these tests, including the MBTI, the Big Five, the DISC assessment, the process communication model, and the Enneagram, actually reveal truths about personality. In fact, it's up for debate whether personality is a stable, measurable feature of an individual at all. Part of the problem is the way the tests are constructed. Each is based on a different set of metrics to define personality. The Myers-Briggs, for instance, focuses on features like introversion and extroversion to classify people into personality types, while the Big Five scores participants on 5 different traits. Most are self-reported, meaning the results are based on questions participants answer about themselves. So it's easy to lie, but even with the best intentions, objective self-evaluation is tricky. Take this question from the Big Five. How would you rate the accuracy of the statement, "I am always prepared"? There's a clear favourable answer here, which makes it difficult to be objective. People subconsciously aim to please. When asked to agree or disagree, we show a bias towards answering however we believe the person or institution asking the question wants us to answer. Here's another question. What do you value more, justice or fairness? What about harmony or forgiveness? You may well value both sides of each pair, but the MBTI would force you to choose one.
and while it's tempting to assume the results of that forced choice must somehow reveal a true preference, they don't. When faced with the same forced choice question multiple times, the same person will sometimes change their answer. Given these design flaws, it's no surprise that test results can be inconsistent. One study found that nearly half of people who take the Myers-Briggs a second time only 5 weeks after the first get assigned a different type. And other studies on Myers-Briggs have found that people with very similar scores end up being placed in different categories, suggesting that the strict divisions between personality types don't reflect real-life nuances. Complicating matters further, the definitions of personality traits are constantly shifting. The Swiss psychiatrist Carl Jung, who popularized the terms introvert and extrovert, defined an introvert as someone who sticks to their principles regardless of situation, and an extrovert as someone who molds theirself according to circumstance. Introversion later came to mean shyness, while an extrovert was someone outgoing. Today, an introvert is someone who finds alone time restorative, an extrovert draws energy from social interaction, and an ambivert falls somewhere between these two extremes. The notion of an innate, unchanging personality forms the basis of all of these tests, but research increasingly suggests that personality shifts during key periods, like our school years or when we start working. Though certain features of a person's behaviour may remain relatively stable over time, others are malleable, moulded by our upbringing, life experiences, and age. All of this matters more or less depending on how a personality test is used. Though anyone using them should take the results with a grain of salt, there isn't much harm in individual use, and users may even learn some new terms and concepts in the process. But the use of personality tests extends far beyond self-discovery. Schools use them to advise students what to study and what jobs to pursue. Companies use them to decide who to hire and for what positions. Yet the results don't predict how a person will perform in a specific role. So by using personality tests this way, institutions can deprive people of opportunities they'd excel at, or discourage them from considering certain paths. So what about the infamous Rorschach ink blot test? How does the test work? And does it really work at all? Find out where the test comes from and how psychologists use it with this video. Acum că ați înțeles cam cum trebuie să priviți rezultatele testelor de personalitate, vă invit să încercați chiar voi. Aveți mai jos linkuri către testul Myers-Briggs, cele 16 tipuri de personalitate și un alt test legat de extroversie-introversie. Vă rog frumos să vi le faceți singuri. Acum, după ce ați aflat rezultatele, puteți să faceți următoarea temă. Scrieți un scurt text în care descrieți rezultatele obținute, vă exprimați opinia personală dacă vă regăsiți sau nu în această descriere, ce trăsături vi se par corecte și care vi se par incorecte, apoi gândiți-vă dacă ați aflat ceva nou despre voi și mai gândiți-vă cum considerați că acest tip de personalitate vă poate influența în viața de zi cu zi. Nu scrieți mai mult de 2 pagini. Vă mulțumesc!